ziua tuturor! Daniel Stanger și Adelina Stanger Matei, bine ați venit la un nou episod al echipei Elni Flaturs. Nu ne-am mai văzut de ceva timp, dar lucrul acesta a fost cu motiv bine întemeiat, pentru că echipa Elni Flaturs s-a mărit, iar el vrea să ureze tuturor o vizionare plăcută. Am intrat în obiectivul turistic Tel Dan. Suntem la aproximativ 204 metri deasupra nivelului mării și o să vedem foarte multe ruine din perioada cananită, undeva încă înainte de Hristos, înainte de Mesia, 5000 de ani. Orașul acesta, Dan, este menționat de mai multe ori în scriptură, dar și în alte surse în afara scripturii. Iar acum vreau să vorbesc puțin despre cuvântul Tel, pentru că tu ai spus că suntem la Tel Dan, iar Tel înseamnă de fapt un deal pe care s-a construit un oraș de mai multe ori, adică mai multe straturi de oraș, iar Tel Dan are de fapt 16 straturi de oraș, deci de atâtea ori el a fost reconstruit. De aceea, pe parcursul călătoriei noastre astăzi în Tel Dan o să găsim foarte multe ruine din diferite perioade și abia aștept să vă arăt ce lucruri interesante s-au descoperit aici din punct de vedere arheologic. Impresionant avem aici. Daniel, știi ceva despre zidul acesta? Poți să ne spui câteva lucruri? Da, deci trebuie să știți că Ieroboam a construit acest zid și pe urmă se pare că și Ahab a ajutat la reconstrucția zidului. Este un zid impresionant, uitați-vă cât de înalt este, 5, 6, 7 metri și se pare că în vremea respectivă a fost și mai înalt. Și e pe o lungime destul de impresionantă, e foarte interesant. Dacă avem aici un zid, înseamnă că trebuie să existe și o poartă din aceeași perioadă israeliană. Exact acolo, uite, este un fel de piață și după piață imediat trebuie să fie poarta. Mergeți spre poartă, exact acum, haideți cu noi. Am ajuns la poarta israelită, Adelina, din perioada lui Ieroboam și locul pe care stăm noi acum, exact în momentul ăsta, era probabil locul unde împăratul stătea la poartă și judeca națiunea. În 2 Samuel, în capitolul 19, se spune că împăratul stătea la poartă și asta era slujba lui aici, așa că dacă ar fi oameni în fața noastră, ar trebui acum să îi judecăm exact cum făcea împăratul la poarta cetății. Pe drumul nostru spre poartă am trecut printr-un fel de piață, care de fapt aici era viața publică a orașului, locul în care se întâlneau să vorbească, să discute lucruri diferite, să cumpere, să vândă lucruri, iar în spatele nostru se pot vedea și niște bănci pe care, după cum tu ai spus, stăteau probabil bătrânii poporului sau conducătorul și aici ei judecau poporul. Și de asemenea aș vrea să vă atrag atenția și să-ți aduc aminte, Adelina, de o altă istorioară din scriptură cu Rut, dacă ții minte, atunci când a venit în câmpiile Betleemului. Boaz a trebuit să meargă la poartă, la bătrânii cetății pentru a o răscumpăra pe Rut. Deci iată că la poarta cetății, probabil că asta se întâmpla foarte des, suntem și noi la poarta cetății, nu avem pe cine să judecăm astăzi, însă așa se întâmpla în vremea respectivă.
Și aș mai vrea să menționez că atunci când vorbim despre perioada lui Ieroboam, pentru că această poartă ai spus că este din perioada lui, vorbim de aproximativ secolul 10 înainte de Hristos. Deci vorbim despre o poartă foarte veche, un lucru nemaipomenit pentru arheologii care au găsit această poartă aproape intactă. Suntem la poarta cananită, ea se mai numește și poarta avraamică. Este o poartă foarte veche, este cea mai conservată poartă din perioada cananită din lume. Vorbim despre secolul 18 înainte de Hristos. Iar trebuie să știți că în cartea Geneza este prima dată când este menționat numele orașului Dan, când Avraam spune că ia o armată și vine la Dan pentru a-și salva ruda cea mai apropiată. Pe poarta aceasta pe care o vedeți în spatele meu are 7 metri în înălțime, 15 metri în lățime. Ea nu este excavată până la capăt, deoarece arheologilor le este frică că atunci când vor începe excavarea, ea se va dărâma de sus în jos, însă putem vedea o poartă asemănătoare la Ashkelon, este excavată până la capăt, din aceeași perioadă, perioada lui Avram, perioada cananită, secolul 18 înainte de Hristos. Orașul Dan este menționat prima oară în cartea Geneza. De asemenea, în cartea Iosua este amintit orașul acesta cu numele Leșem, iar în cartea Judecători cu numele Laiș. Potrivit Scripturii, seminția lui Dan au cucerit acest oraș și i-au schimbat numele în Dan. Pentru mai multe informații despre cum au cucerit acest oraș daniții, puteți citi în Judecători, capitolul 18, de la versetul 7 la versetul 29. Ne aflăm în centrul de închinare a orașului Dan, iar acest centru de închinare a folosit mai multe perioade, atât perioada cananită cât și perioade mai înaintate, dar noi vrem să ne concentrăm acum pe perioada israelită, pentru că aici s-a găsit un altar din perioada israelită, un altar construit de Ieroboam, care se pare că a fost o alternativă a primului templu construit la Ierusalim. Acum Daniel ne va spune mai multe despre acest altar. În anul 930, Ieroboam a construit aici, cât și la Betel, spune Scriptura în 1 Împărați, capitolul 12, a construit alternativa, să spunem așa, pentru că lui era frică că poporul se va întoarce la Ierusalim și dacă se va întoarce la Ierusalim la închinare în templu, atunci se va întoarce la casa lui David. Și ca să evite acest lucru, spune Scriptura că a făcut 2 viței de aur, unul l-a așezat la Betel și unul l-a așezat la Dan, în așa fel încât oamenii să vină aici, să se închine, să nu se mai ducă la Ierusalim. Este unul dintre lucrurile condamnate de Dumnezeu și în 2 Împărați, capitolul 12, se spune că poporul încă nu a încetat să aducă jertfe pe înălțimi. Deci acest loc de închinare, să spunem așa, a fost o înălțime unde oamenii aduceau închinare nepermisă și neacceptată de către Dumnezeu. Și cred că asta ne duce cu gândul la faptul că oamenii de foarte multe ori sunt neascultători de ceea ce spune în Scriptură sau de ceea ce trebuie să facă și își găsesc alternativele proprii. Exact că Ieroboam a fost în folosul lui și în folosul poporului lui, însă a fost condamnat de Dumnezeu. Noi vorbim, de fapt, acum despre perioada în care a fost împărțită împărăția casa lui David, cele 2 seminții, iar celelalte 10 seminții l-au urmat pe Ieroboam, exact ce ai spus și tu înainte, de aceea ei și-au construit aici un centru de închinare. Iar cât despre altar, el a fost de fapt construit după standardele biblice, în afară de un singur detaliu. Putem să vedem niște trepte lângă altar, iar lucrul acesta nu este biblic, pentru că în felul acesta când preotul venea să aducă jertfe, îi se vedea goliciunea atunci când urca înspre altar.
Iar în spatele nostru vedeți exact acest schelet, să spunem așa, 4 colțuri și se văd și cele 4 coarne, era un altar cu 4 coarne, deci exact unde vedeți acea schelă în spate care reprezintă altarul, acolo a fost altarul păgân din vremea respectivă. Iar altarul era construit de asemenea din pietre necioplite și cu deschizături între ele ca sângele sacrificiilor să curgă și să se adune în vase. Râul Dan, pe care îl vedeți în aceste imagini, este unul dintre principalii afluenți ai râului Iordan. De asemenea, numele Iordan înseamnă a coborât din Dan, pentru că râul Iordan izvorește foarte aproape de acest oraș, orașul Dan. Vă mulțumim că ați fost cu noi până la sfârșit. Vă reamintesc, suntem la Tel Dan și vă rog să rămâneți aproape pentru mai multe filmulețe interesante despre Israel. Aici Adelina Stanger Matei Și Daniel Stanger din Israel.